Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Pe holurile liniștite ale platoului de filmare, unde murmurul scenariilor se amestecă cu sunetul pașilor și al luminilor, s-a produs un gest care, fără a fi nevoie de camere de filmat, a devenit de neuitat. În timpul uneia dintre pauzele obișnuite, Halil Ibrahim s-a întors la scaunul său fără să se aștepte ca ceva să-l dezarmeze emoțional. Nu a fost o scenă dramatică sau o mărturisire publică. Era doar o foaie de hârtie împăturită cu un scris de mână pe care îl știa deja foarte bine. Când a deschis-o, cuvintele lui Slatircoglu l-au străpuns cu o forță tăcută. Nu ești doar în replicile mele, ci și în inima mea. Această propoziție scurtă, dar puternică, a devenit o respirație ținută în aer. Halil Ibrahim a stat nemișcat câteva secunde, neștiind dacă să zâmbească sau să lase lacrimile să-și facă treaba. Nu se uita la un scenariu, nu era o scenă de repetiție. Era real și simțea asta în fiecare parte a corpului său. Literele moi, marginile ușor îndoite ale foii și parfumul slab emanat de hârtie l-au învăluit ca o îmbrățișare invizibilă. Acel bilet a fost mai mult decât cuvinte, a fost o declarație intimă, poetică și profund sinceră. Actorul, cunoscut pentru calmul și rezerva sa emoțională, nu a putut ascunde emoția care l-a cuprins. A închis ochii pentru o clipă, ca și cum ar fi vrut să-și întipărească scena pentru totdeauna în minte. Cu mâini tremurânde, a împăturit biletul la loc și l-a pus la loc cu o grijă aproape reverențioasă. Dar nu l-a pus în orice buzunar. A ales un loc special, interiorul carcasei telefonului. Acolo, unde fiecare vibrație zilnică i-ar aminti că, dincolo de personaj, bate o poveste reală. Unul dintre membrii echipei, martor întâmplător al momentului, a mărturisit ulterior că Halil Ibrahim este inseparabil de acel bilet. Poartă mereu acel bilet cu el, a spus el, cu un zâmbet subînțeles. Și nu în fiecare zi vezi o iubire exprimată fără cuvinte grandilocvente sau gesturi teatrale. Interpretarea lui Slatircoglu a fost elegantă, intimă și directă la suflet. Un mod de a spune te iubesc fără a fi nevoie să-i dai un nume. Și asta, într-o lume plină de aparențe, devine aur curat. Fanii, mereu atenți la detalii, au observat repede. Ca și cum vântul ar fi purtat cu el emoția rolului, rețelele de socializare s-au umplut de mesaje despre gest. Unii au comparat biletul cu o scenă dintr-un film romantic, alții au împărtășit fraze similare, dorindu-și să poată experimenta așa ceva. Dar toți au fost de acord asupra unui lucru. A fost unul dintre cele mai autentice momente pe care Halil Ibrahim și Slatircoglu le-au împărtășit vreodată, chiar și fără intenție. Pentru că atunci când iubirea este autentică, se strecoară printre crăpăturile vieții de zi cu zi. Acel bilet a dezvăluit și ceva mai profund. Maturitatea legăturii dintre ei. Nu este nevoie de inele, blițuri sau declarații televizate. Uneori, o singură propoziție, scrisă de mână și lăsată pe un scaun, poate spune totul. Iar Slatircoglu, cu sensibilitatea ei unică, a știut să găsească momentul potrivit și cuvintele potrivite. Nu ești doar în replicile mele. Nu se referea doar la scenariu. A fost o mărturisire poetică că Halil Ibrahim a depășit granițele ficțiunii și acum sălășluiește în adâncul sufletului său. Halil Ibrahim, la rândul său, a părut diferit pentru tot restul zilei. Mai senin, mai zâmbitor, ca cineva care a primit o mângâiere neașteptată în mijlocul oboselii. La fiecare pauză, părea să-și atingă subtil telefonul, ca cineva care deține un secret frumos. Și, deși nu a spus nimic, cei care l-au cunoscut bine știau că ceva se schimbase. Pentru că dragostea, atunci când este reciprocă, lasă urme vizibile chiar și în tăcere. Și Halil Ibrahim a umblat cu acea urmă pe piele.
Slatircoglu nu a comentat nimic, ca și cum totul ar fi fost spus pe hârtie. Dar privirea ei, când a întâlnit-o pe a lui Halil Ibrahim, a vorbit de la sine. Nu a fost nevoie să repete nimic. Complicitatea dintre cei doi a devenit mai vizibilă, mai palpabilă. Chiar și atmosfera de pe platourile de filmare părea diferită. Ca și cum acea notă și-ar fi răspândit energia asupra tuturor celor prezenți. Pentru că gesturile mărețe inspiră, iar acest gest, deși mic, avea o semnificație imensă. A doua zi, mulți din echipă au început să observe mai atent. Au căutat printre priviri, atingeri de mâini, tăceri împărtășite. Nu era bârfă, era tandrețe. Doreau să fie martori la mai mult din acea iubire discretă care îi mișca atât de mult. Pentru că într-un mediu în care totul este jucat, realitatea strălucește ca o bijuterie unică. Iar Halil Ibrahim și Slatircoglu deveniseră, fără intenție, protagoniștii unei povești pe care nimeni nu voia să o termine. Unii chiar au început să numească acea notă noul scenariu al inimii. Și pe bună dreptate. A fost o scenă fără regie, fără repetiții. Dar cu o încărcătură emoțională care cu greu putea fi reprodusă de vreo producție. Nota a devenit un simbol a ceea ce visează toată lumea. O iubire sinceră, dulce, exprimată fără scandal. O iubire care încape pe o foaie de hârtie, dar se extinde până la suflet. Fanii au început să reproducă fraza pe postere, tricouri și ilustrații. Nu ești doar în cuvintele mele, ci și în inima mea a devenit o mantră pentru cei care cred în puterea cuvintelor. În fiecare colț al internetului, gestul a fost celebrat cu devotament. Pentru că nu în fiecare zi ești martor la un moment atât de pur între doi oameni atât de admirați. Și pentru că, în cele din urmă, toată lumea vrea să creadă că iubirea adevărată încă există. Între timp, Halil Ibrahim a precizat clar, fără să o spună, că acest bilet este mereu cu el. Iar acest detaliu, pe cât de simplu pe atât de profund, este ceea ce adepții să iubesc cel mai mult. Nu datorită romantismului său în sine, ci datorită umanității sale. Pentru că oricine salvează un bilet pe telefon salvează și amintirea unui moment care l-a transformat. Și asta, în vremuri de iubire trecătoare, este un act de curaj. Acest mic episod a reafirmat că între Halil Ibrahim și Slatircoglu există mai mult decât chimia de pe ecran. Există grijă, respect, tandrețe. Și asta nu poate fi simulat. Indiferent cât de mult te prefaci, dragostea adevărată găsește întotdeauna o modalitate de a se arăta. Și în acest caz, a făcut-o cu cerneală și hârtie. Cu o frază care acum este istorie. Biletul a căpătat o viață proprie. Unii au început chiar să scrie versiuni imaginare ale întregii scrisori. Pentru că, chiar dacă se cunoaște un singur rând, acel rând conține universuri. Este linia care separă ficțiunea de realitate, care transformă profesionalul în intim. Și în ea, Slatircoglu și-a lăsat cea mai personală semnătură. Nu cu numele ei, ci cu adevărul ei. Într-o lume în care totul este împărtășit, faptul că acest bilet a fost privat, dar totuși atât de puternic, îl face și mai special. A fost un dar tăcut care acum bate în inimile multora. O reamintire că, uneori, cele mai simple lucruri sunt cele mai eterne. Și că o frază bine rostită poate marca o viață. Halil Ibrahim și Slatircoglu, fără să vrea, ne-a oferit una dintre cele mai de neuitat scene ale anului. Nu a fost înregistrată, nu a avut coloană sonoră sau costume speciale. Dar a fost reală, iar în această realitate rezidă frumusețea ei. Pentru că dragostea, atunci când este autentică, nu are nevoie de spectacol. Are nevoie doar de un bilet și de o inimă dispusă să-l citească. Pascali